Toți știm că un comediant spune glume, dar un cameleon poate să-și schimbe culoarea. Însă nu este singurul care poate. Unii pești plați, cum ar fi plătica, pot folosi subsolul marin pentru a se camufla, pentru un super spion. Multe tipuri de căluți de mare sunt similari cameleonilor. Și asta nu doar datorită abilităților de a-și schimba culoarea, ci și datorită abilității de a-și mișca cei doi ochi independent unul față de celălalt. Există căluți de mare care nu își pot schimba culoarea, dar se nasc cu o culoare care se îmbină cu cea a habitatului lor. Roșu pentru coral și verde pentru alge, de exemplu. Caracatițele își pot schimba culoarea mai repede decât oricine, iar în apropierea suprafeței apei, când intră în contact cu lumina soarelui, caracatițele devin transparente. Iepurele alb își schimbă culoarea blănii însă doar de 2 ori pe an. Pe timpul iernii este alb și se camuflează folosind zăpada pentru a se feri de prădători. De asemenea, blana devine mai lungă pentru a proteja animalul de frig. Primăvara, blana lui devine gri. Morcovii sunt portocalii exact datorită carotenoidelor, dar nu sunt animale, așa că îi lăsăm deoparte. Tigrii nu își schimbă culoarea, însă pielea lor este stranie de asemenea. Fiecare tigru are dungi unice, precum amprentele umane, și pielea lor este cea care reprezintă dungile, nu doar blana. Deci da, dacă bărbierești un tigru din cap până în picioare, va arăta tot ca un tigru. Dar chel. Urșii polari nu sunt deloc albi. Pielea de sub blană este neagră. Au nevoie de culoarea alb pentru a se deghiza când ies la vânătoare. Culoarea negru absorbe lumina soarelui mai bine ca oricare alta. În tot acest timp, blana albă nu oprește lumina soarelui. Razele trec direct prin ea. Ursul polar are într-un fel blană transparentă. Coloritul alb și negru al zebrelor nu le ajută în evitarea prădătorilor. Scopul este însă de a preveni mușcăturile insectelor care sunt purtătoare de boli, cum ar fi musca țețe. Musca vede zebra, dar când se apropie zboară pe lângă sau se lovește de ea și ricoșează. Nimeni nu știe exact motivul pentru care se întâmplă acest lucru. Una dintre teorii afirmă că îmbrăcămintea cu alb și negru a zebrei creează o iluzie optică derutând insectele. De asemenea, zebrele nu pot dormi singure. Dorm în grupuri, în timp ce una din grup este atentă la apariția prădătorilor. Un fel de patrula zebrelor. Unii sconc